corpuri. Și o să vedem imediat cine face asta la nivel fizic. Când mai spun intuiție, și asta e o perspectivă foarte frumoasă, imaginați-vă așa, iată, eu sunt această persoană și știu că toate mesajele sunt în câmp. Câmpul știe. Câmpul știe tot. Da? E bine, dacă această persoană a ales o experiență în care încă antena funcționează mai puțin sau deloc, această persoană, mi-e greu să-i spun non-intuitivă, da? Dar se întâlnește cu mine. Și eu îi transmit ei ce sinele superior ar trebui să-i transmită și el încă nu percepe. Da? Ce înseamnă asta? Vedeți? Eu de aici am primit informația din câmp, de la el, de la sinele lui și o transmit lui. Cum? Prin întâlniri de tip sincronicități și prin activarea a ceea ce se cheamă extuiție. Deci dacă nu sunt intuitiv, câmpul are grijă de mine și îmi trimite întotdeauna mesageri care să-mi spună, hei, ceva. Și atunci, într-o primă fază, îmi dezvolt abilitatea de a înțelege aceste sincronicități, de a înțelege că fiecare întâlnire deschide o poartă și că fiecare ființă care vine spre mine este și un mesager. Dincolo de faptul că este o oglindă, dincolo de faptul că este un model și dincolo de faptul că experiența, trăirea, ființarea lui l-a dus într-o stare în care doar simpla mea prezență în prezența lui se face transferul de ce este el și de reciproc. E bine, vedeți, călătoria noastră este să desfacem bucla. Adică să trecem de aici, în care zicem acum că suntem intuitivi, adică avem sesam, deschide-te, conexiunea, antena, da? La a deveni cerc complet. Ori asta înseamnă, în primul rând, să eliberăm norii din corpul fizic, din ființă. Suntem fiecare dintre noi, dragilor, un soare. Fiecare dintre noi este unic și întreg și complet. Cei care încă mai caută, e important să oprească căutarea ca să închidă cercul. Și din spațiu de întreg și complet să înceapă să acționeze. Fără a mai urmări de dragul perfecționării și a rotunjirii ceva. Mă joc, da, expandez cercul, sfera. Da? Sfera mea devine din ce în ce mai amplă. Până când mă întorc la sursă. Și sunt acolo. Dar în acest joc nu fac asta că nu am dintr-o conștiință a precarității, a nevoii de a fi cineva. Ci pur și simplu pentru că este un joc pe care îl fac cu bucurie. Și atunci e important ca să rotunjesc cercul, să mă eliberez de nori. Avem toxine și paraziți în celule, la nivelul corpului emoțional și la nivelul minții. Și e important să învățăm să-i dăm afară acești nori, ca să le devenim soarele care suntem. E important de asemenea să ne upgradăm designul. Adică, am să vă dau un singur element acum și o să dezvolt asta puțin mai încolo. Calitatea, natura, structura rețelelor neuronale pe care le dezvoltăm determină această neuroplasticitate, abilitatea de a ști, care împreună cu abilitatea de a fi, generează a face. Deci a face ceea ce fac eu în fiecare moment este consecința unei stări vibraționale pe care o am și a unei multitudini de rețele neuronale pe care le-am dezvoltate și care se dezvoltă prin experiențe cât mai diverse. Cât mai diverse. Și atunci upgradez sistematic natura experiențelor, da? Care să-mi dea un alt design de putere interioară, de abilitate de a face. A face fiind consecința lui a fi și a ști. E bine, în acest context, de ce avem nevoie de abilități intuitive? Ceea ce se întâmplă acum este doar o înțelegere. Devenim cu toți purtători de informație.
Este nevoie de un proces mai lung sau mai scurt pentru fiecare dintre noi ca să devenim păstrători de frecvență, adică ființe care au în câmp starea intuitivă și o manifestă natural, fără a se gândi la asta, fără a fi vigilenți că au pierdut starea. E bine, acest proces personal de trecere de la am înțeles ceva la a fi ceva, și asta e important să fie școala viitorului, da? Să vorbești despre și să fii ceea ce este de știut. Să fii, dacă sunt profesor de claritate. Ok, asta înseamnă că trebuie să fiu claritatea întruchipată. Sunt profesor de curaj. Curajul întruchipat. Sunt și așa mai departe. Da? Cred că așa ar trebui să vorbim despre profesorii viitorului. Despre ce sunt. Da? E bine, iată, un prim argument, să-i spunem așa, de context, de poziționare în piață, de marketing, de economie. Dom'le, vreau să-mi exprim propria mea unicitate. Și aici s-a luat și un premiu Nobel în economie pe aplicațiile practice ale Blue Ocean Strategy. Adică trec de la Red Ocean, de la lupta, de la competiția unde sunt rechini, la zona unde e liniște. Ce înseamnă asta, concret, dragilor? Înseamnă că trec de la a folosi mintea polarizată, în care orice gând, orice proiect pe care l-am deschide plus minus, și încă avem nevoie de antrenament ca să înțelegem că absolut orice idee e bună și nebună și de egală intensitate. Și avem nevoie de antrenament ca să înțelegem că absolut orice intenție și orice facere în perspectiva egotică generează efecte contrare. De egală intensitate. E bine, trec de la mintea polarizată la intuiție. Când sunt în mintea polarizată, creez din ego. Atunci când creăm din ego, afectăm viața în moduri nebănuite. În momentul în care creăm inspirat, nu există nicio contrarietate. Toate acțiunile noastre curg și nu avem nici împotrivire. Și nici conceptele duale de risc și oportunitate nu se mai manifestă. Da? Sunt doar sincronicități și ăsta, sincronicitatea, este un mod non-dual de dinamică. Și atunci trec din conștiința separării a unei minți egotice în această conștiință a unității. Iată un prim argument. Vreți să vă poziționați altfel în educație, în business, în politică? Dacă cineva vrea să ajungă lider rapid în politică, acționați cu Blue Ocean și sunt 50% din oameni care nu vin la vot pentru că nu vor Red Ocean Strategy, nu vor rechini. Și îi caută pe cei care au acea stare interioară de non-rivalitate. Și cineva o să spună, cum neamul ăsta vrea pâine și circ și vrea să arate că ești războinic și mascul alfa. Fii mascul alfa vorbind alfa despre ce vrei să faci tu. Lasă arătatul cu degetul și rivalitatea cu ceilalți. Și o Blue Ocean Strategy curată, pură, poate produce acea transformare a realității pe care ne dorim toți, dar stăm deoparte. Și așteptăm ca altcineva să o facă și eventual să ne lipim și noi din mers. Nu, fiecare gând contează. Fiecare inimă este importantă. Și cifrele sunt mici. Foarte mici. Și asta ne spune deja, da, statistica. Al doilea argument important este cel legat. Avem nevoie de intuiție, pentru că intuiția trebuie să fie nou buton la purtător, care atunci când emisiile din câmp sunt foarte puternice, și uitați-vă în jur, că sunt deja severe tulburări emoționale la din ce în ce mai mulți oameni, sunt nivele tulburări cognitive, pentru că vin așa emisii, care e ca și cum ai scos un computer din priză și nu mai are RAM. Și se poate întâmpla și nouă să apară astfel de chestii în câmp și nu mai știi nimic.
Și atunci trebuie să ai alt mod de funcționare decât cel rațional care l-ai dezvoltat prin structura personalității, prin ego. Aș vrea să aduc câteva comentarii aici, mai să detaliez puțin. Vedeți? În primul rând, hai să ne uităm puțin la... Am spus că suntem într-un nod de haos și există o altă dinamică a câmpului. Acest câmp unificat, care interconectează întreaga creație, oamenii de știință îi spun hologramă cuantică sau diverse denumiri similare, mintea lui Dumnezeu, da? Metafizica sau spiritualitatea curentă, da? El este universal, iată câteva atribute ale acestui câmp unificat, este pretutindeni, tot timpul, inteligent, invizibil, independent, atotcuprinzător și așa mai departe. De ce e important acest lucru? Pentru că în acest nod de haos în care ne aflăm, în primul rând e important să înțelegem procesele cosmice care au loc și care sunt dincolo de liberul nostru arbitru și care ne afectează efectiv. Iar cel mai vizibil, observabil, deci demonstrabil proces cosmic este dinamica radiațiilor solare, care sigur integrează din spate și de departe o altă dinamică. Dar e suficient atât în acest moment. Apoi există o dinamică a planetei. Magnetismul planetei a scăzut semnificativ, frecvența Schumann a crescut semnificativ, cu tremure, tsunami și alte lucruri, clima este o expresie a stării de conștiință. Este doar o expresie a stării de conștiință. Și lucrurile astea sunt studiate acum. Sunt experiențe care arată lucrul ăsta. Și mai este ceva care influențează acest haos. Trezirea oamenilor, acțiunea umană, gândirea și acțiunea umană. Și uitați-vă de câțiva ani de la primăverile arabe și toate lucrurile care se întâmplă pe planetă, toate astea, dacă ne uităm mai atent la ele, da, ne fac realmente să conștientizăm acest haos care înseamnă răscruce și a cărui rol este să ne pună în fața unor alegeri curajoase. A cărui rol este să ne arate că exteriorul este doar o reflecție a stărilor ființei noastre. Să ne arate că este important să visăm altfel, să credem cu tărie altfel într-o altă realitate, să menținem consistent acest vis, pentru că ceea ce vedem în exterior, acum, este o expresie a umbrelor noastre neintegrate. Este o expresie a neînțelegerilor personale, a neasumărilor personale, a, să zic așa, gunoaielor interioare, a umbrelor. Și iată ce minunată percepție de a privi haosul, care este o excepțională sincronicitate pentru a stârni în fiecare dintre noi o revoluție individuală în propria evoluție. E bine, ce generează acest nod de haos? Ceea ce deja vedem. Provocări cognitive, instabilitate emoțională și tot felul de lucruri exterioare care le conștientizăm. Ce opțiune avem fiecare dintre noi în acest nod de haos? Păi sigur, unii dintre noi evită, alții rezistă și alții acceptă. E foarte important să ne antrenăm în această acceptare deplină a tuturor lucrurilor care vin spre noi. Cu alte cuvinte, am ales să accept tot ce vine spre mine și să răspund diferit ca până acum la toate turbulențele și toată această dinamică de câmp excepțională. Este excepțională, dragilor. Nu este obiectul aici, locul pentru așa ceva, dar se simte în fiecare dintre noi. Uitați-vă la propria viață. Cum eram acum un an, fiecare, unde suntem acum. Sigur, dacă rezistăm și dacă ne menținem în aceeași tipare, parcă nu prea vedem progrese. Sunt progrese, dar sunt progrese în nefericire, sunt progrese în lipsă de vitalitate, sunt progrese în agitație mentală. Oricum, tot acest stres de transformare interioară este real și generează și dureri fizice. Și face parte din proces și e bine să știm asta. Pentru că omenirea chiar se transformă de la Homo sapiens la Homo luminos. Și nu o va face în sute de mii de ani. Este o chestiune accelerată în acord cu evoluția umanității pe curba de, da, cu dinamica respectivă.
Hai să ne uităm puțin acum la câteva aspecte ale profilului holistic al liderului intuitiv. Adică, dacă mă uit în interior, care sunt factori importanți care reactivează intuiția. Primul ar putea să fie nivelul personal de activare a glandei pineale. O să dau detalii pentru fiecare dintre ei. În al doilea rând, propriul sistem de credințe, de definiții despre realitate. În al treilea rând, propriul nivel de neuroplasticitate. Și nu în ultimul rând, propriul nivel, toate sunt observabile, măsurabile, de conștiință, adică de percepție a realității. Și hai să le examinăm puțin. Antena prin care percep informația de înaltă frecvență este glanda pineală. Ea este interfața neurologică, neuroelectrică, care generează cantitatea necesară de substanțe, serotonină, melatonină, DMT, deci de transmițători neurochimici, care fac această conversie din informația din câmp în ceva ce, generic spus, creierul nostru poate să interpreteze. Și din punct de vedere spiritual, ea este înțeleasă ca fiind al treilea ochi, da? Și poarta către multidimensionalitate. Sigur, în general, sistemul de glande al ființei este puțin înțeles de medicina curentă, ca interfață între corpul fizic și corpurile subtile. E bine, această informație de vibrație înaltă, da? Glanda pineală asta face. Produce, reglează această cantitate necesară, cantitatea optimă de transmițători în acord cu natura informației. Și atunci este important să-i dăm atenție. Cum activăm